seara, prieteni, și bine m-am găsit la un nou video. Bună seara, că bine am zis, la mine este seară. O să încercăm din nou ceva din Popeșle Ordeni la insistențele unui coleg de muncă. Locația se numește Zema Food, pardon. Acolo găsiți mai multe mâncăruri, ciorbe, am văzut că au mai multe chestii, printre care și, evident, shawarme, burger și fast food-uri de genul ăsta. Colegul ăsta meu mi-a promis că o să-mi placă, să încerc, că o să fie foarte mișto, nu o să regret. Acum vedem noi. Locația arată destul de drăguț. A venit frumos împachetat într-o pungă de hârtie, ceea ce îmi place foarte mult. Shawarma a costat 35 de lei. Sincer, nu mi se pare mult, având în vedere prețurile din ziua de azi, dar shawarma, sincer, e destul de micuță. Nu e chiar mare. Împachetarea lui a fost una destul de dubioasă, mă rog, diferită, n-ar zice neapărat dubioasă, în sensul că nu a făcut-o ca o shawarma clasică, cum fac shawarmarii de obicei, iau lipia în mână și toarnă acolo. Nu, lipia a fost pusă pe un blat și acolo a fost pusă în formă de triunghiuri ingredientele. Mi s-a părut ciudat să vină cu carnea de la rotisorul ăla, înclește până acolo, mi s-a părut puțin ciudat, plus că nu era la vedere, adică ingredientele de unde spuneați în shawarma, sosurile și așa mai departe, erau undeva într-o parte, deci nu puteai să vezi dacă sunt proaspete sau nu. Așa, am venit și cu băiatul aici, de față am vrut să-mi iau o doză, dar erau dozele alea umflate, nu știu, erau deformate, așa nu mi-a plăcut. Hai să o și desfacem. Așa. La 0 zahăr. Acum cât 0 zahăr o fi, nu știu ce să zic. Bine, evident că tot are niște îndulcitori. Deci că într-adevăr chiar n-ar avea zahăr, dar nu mai contează acum. Hai să încercăm. Shawarmica e destul de mică, așa. Mi-am comandat una de pui, sos de usturoi și de toate. Băiatul se grăbea un pic, m-a întrebat așa direct. Dulce și de toate? Hai mă să fie așa, dar să pună mai mult sos de usturoi. Bun. El arată cam așa, dar ce bine arată lipia. Adică lipia îmi place cum se prezintă, pare așa făcută la ea acolo. Arată cam așa. Bă, n-arată rău deloc. Mie îmi place cum arată. De mirosit, evident că miroase bine. Și am păturit-o în formă de triunghi. Nu știu cum am pus-o în triunghi și... Bă, pare împachetat așa profi, știi? Ca la carte, cum s-ar zice. Hai să vedem acum ce-o fi cu ea. Mamă, dar e împachetată bine rău. Este, mă, să mă desfacem noi pungă de asta, că parcă-s prea multe. Da, îmi place. Îmi place pachetat. Wow, se simte. Bă, nu vomit, are gust, zici că e grătar. Zici că am mâncat grătar. Adică gustul ăla clasic de grătar. Nu e rea. Bine, e prima gură, mă rog, a doua gură. Nu se simt multe ingrediente. Îmi place că mi-a pus carne, adică nu s-a încurcat băiatul. Sincer să vă zic, cât am așteptat să fac shawarma, recunosc că eu nici măcar nu m-am uitat în review-uri. M-am uitat în perioada cât, mă rog, era o coadă și m-am uitat la review-uri să văd ce e cu shawarmeria asta. Are, pentru Popeșle Ordeni, nu știu, mi se pare ok să aibă vreo 500 și ceva de review-uri. Multe dintre ele fiind pozitive, dar erau multe și negative și cam mai toate, cât m-am uitat eu, am găsit review-uri cu
cu faptul că carnea ar fi crudă. Da? În multe cazuri cu carne crudă. Până acum la mine pare ok, nu simt nimic cu voi. Îmi plac verdețurile astea pe aici. Mamă. Bă, nu vă mint, are un gust diferit, bă. Adică asta îmi place mie, ca fiecare șaurmerie să aibă, bă, să aibă a lui ceva, știi? Un gust aparte a lui. Să vină cu, cum îi zice, semnătura lor. În cazul lor nu-mi dau seama ce anume, dar e un gust, se simte ceva foarte diferit, bă, dar foarte gustos. Nu știu, cred că verdeața asta și niște condimente ceva au pus. Dar e foarte gustos. Și libia e extraordinară. Ma. Deci să mor dacă știu ce mi-a pus aici. Îmi pare rău că n-am văzut, că mine și el m-a întrebat repede dulce și de toate și eu am zis da. Sincer, n-aveam mare așteptări, adică na, e o șaurma așa de cartier, nu mai găsești nicăieri. Dar, repet, locația e foarte drăguță, adică e mare, e chiar ok. Mamă. Da, mă, e foarte bun. Deci am ceapă, castraveți, sos de usturoi, un pic de ketchup dulce, varză, carne din abundență, adică nu s-a zgârcit cu carnea, roșii, nu știu dacă am zis, și ceva verdeață, care verdeața asta, nu știu, îi dă ceva, îi dă o savoare, așa, nu știu. Sau o fi niște condimente, mă gândesc că mai fi băgate niște condimente și nu știu eu. Dar nu, e extraordinar. Nu vă minteam, chiar îmi place. Sosul de usturoi. Nu prea l-am simțit. Nu cred că mi-a pus prea mult. Dar n-am dat importanță de la aromă, de la celelalte arome. Da, se pupă foarte bine. Nu știu ce mi-a băgat el aici. Da, se pupă bine aromele astea. Și sincer, ca și cantitate, mi se pare mai mult decât ok. Preț ok, cantitate ok, adică nu-ți spune nici să piși pe jos de la prea multă mâncare. E cât trebuie. Dar e foarte bun. Să moară dacă nu. Carnea e chiar făcută. Asta cu carnea crudă, nu cred că se riscă firmele astea cu așa ceva. Adică nu e de glumit. Până la urmă e vorba de carne crudă. Nu văd de ce și-a riscat ei business-ul pentru așa ceva. Mă gândesc că o fi fost coadă în momentul ăla. Se întâmplă. Da, chiar și așa, parcă nu dă bine nici. Încercam eu cumva să apăr, dar nu. Nu e ok. Chiar nu e ok. E bun, nu știu, i-a băgat ceva aici. Parcă simt un pic iute, așa, nu dau seama. Piperat, cred că mai degrabă.
Mă gândesc că poate fi băgat niște condimente de astea asiatice. Că parcă prea diferit e. La una peste alta, mă, chiar vi recomand să moră dacă chiar vi recomand. E bun, tată, ce alor e alor. Și mai ales îmi place că au față de alte șaurmerii, față de alte șaurme, e un gust aparte, adică e un gust pe care chiar nu l-am mai observat la nicio altă șaurmerie, nicio altă șaurmă. Da, nu că l-am devorat, efectiv. Una peste alta a fost extraordinară, mi-a plăcut la nebunie. Cu siguranță o să mai iau de acolo că, băi, chiar a fost bun. Chiar a fost bun. În regulă. Noi ne vedem data viitoare. Ciao.